Bună seara la o bucățică de istorie cu un nou material despre o temă destul de interesantă care apare de multe ori în discursul public, o temă care e folosită de foarte multe ori și în sens mitico sau în sens mitic de crearea unei identități, naționale, sau a fost mult timp folosită în acest sens. Țările române și relația cu Imperiul Otoman. A făcut parte țările române din Imperiul Otoman sau n-au făcut parte, au fost doar tributare? Care a fost relația lor cu Imperiul Otoman? Și o temă foarte, cum să spun, foarte gingașă din punctul de vedere al simțămintelor naționale, să spun așa, pentru că pe această bază s-a construit o mitologie națională încă din secolul XIX, prin care domnitorii principatelor românești, Transilvania nu, Moldova și țara românească în special, au apărut ca luptători anti-otomani, ca, campionii lupte anti-otomane sau creștinii care au apărat Europa de Imperiul Otoman, și anumite și au fost și foarte multe exagerări în sensul ăsta. De exemplu, niște lucruri, cum să spun, destul de interesante în sensul că toată această rezistență anti-otomană sau luptă cu Imperiul Otoman a fost de multe ori hiperbolizat și folosit în scopuri politice. Acum, care a fost situația țărilor române atunci când au sosit otomanii în arealul, sau în arealul geografic al peninsulei balcanice? Au fost niște state care abia au la ființă. Să nu uităm Moldova, sau prima dată țara românească devine o unitate politică de sine stătătoare abia la 1330, Moldova chiar mai târziu, 1365, în jurul, a doua jumătate a secolului XIV. Și, e chiar perioada în care otomanii încep să intre în Balcani, să se extindă în Balcani, și deja în prima jumătate a secolului XV deja avem aici, sunt prezenți la Dunăre și primul care plătește tribut otomanilor este Mircea cel Bătrân. La sfârșitul unei domnii lungi, acesta pierde Dobrogea și plătește tribut din 1417. Și din momentul respectiv, sultanul otoman devine suzeranul domnitorilor români din țara românească. Adică țara românească e prima care cade, pentru că era cea mai apropiată de Imperiul Otoman. Moldova va intra mai târziu în sfera de influență a otomanilor, în a doua jumătate a secolului XV. Deja la 1486 Ștefan încheie o perioadă de vreo 15-16 ani în care a luptat în mod activ împotriva otomanilor. Avem Vasluiu, avem Valea Albă și avem mai multe bătălii, și până la urmă a încheiat pace sau armistițiu sau, s-a supus sultanului Baiazid al II-lea și din momentul respectiv, practic, cum să spun, există o etapă intermediară. Dominația otomană, în primă fază, nu schimbă sau, nu anulează relația țării române și a Moldovei cu celelalte puteri din zonă, adică
Până spre 1500, țara românească nominal îi supusă a sultanului, plătește tribut Imperiului Otoman sau Sultanului Otoman și în același timp este și vasal regelui Ungariei. Dar de facto, deja după 1462, după domnia lui Vlad Țepeș, vorbim de o dominație mai mult otomană în cazul Munteniei, formal încă și maghiară, dar acest lucru se va rezolva de la sine după 1526, după Mohaci. Iar în cazul Moldovei, aici avem o situație mai complicată. Aici suzeranul celălalt era regele Poloniei, care încă are o anumită influență asupra Moldovei, până spre mijlocul secolului XVI, deci chiar mai avem momente în care domnul de la Suceava încearcă să balanceze între Imperiul Otoman și între Polonia, dar odată cu frângerea sau abdicarea lui Rareș, Petru Rareș în 1538, practic și Moldova intră sub dominația clară a Imperiului Otoman. Și care a fost statutul lor în cadrul Imperiului? Se aflau, să spunem, la periferia Imperiului, adică la granițele Imperiului și nu aveau același statut ca provinciile dunărene sau, provinciile din Balcani și din Asia Mică. Acum, dacă facem o analiză a Imperiul Otoman și a relației pe care au avut teritoriile dependente de centru, atunci ne vom da seama că existau mai multe sfere de influență și de dominație. Nucleul Imperiului, în sinea lui, reprezentau vechile teritorii ale Bizanțului, adică Asia Mică și peninsula balcanică. Da? Deci astea erau cele două nuclee pe care se baza Imperiul Otoman și aici exista acel sistem numit sistemul timariot. Adică era vechea pronoia bizantină preluată de la bizantini. Deci otomanii s-au adaptat sau au luat multe dintre modelele bizantine și le-au aplicat și ei. Ce însemna asta? Timarul însemna o bucată de pământ pe care o primea un spahiu, un călăreț, care era obligat în schimbul pământului primit, sau pământului, de fapt primea dreptul de a aduna impozitul sau taxele de pe un anumit teritoriu. Ca proprietate, el nu era proprietar acelui pământ, ci acea proprietate era sultanului, dar acel spahiu timariot primea dreptul să adune de pe domeniul respectiv pe care îl primea în administrare, să adune el veniturile și din acest venit trebuia să-și întrețină calul și dacă avea venituri mai mari să întrețină încă câțiva spahii și în momentul în care era război, atunci avea obligația pentru timarul primit să meargă la oaste în slujba sultanului. Ăsta era sistemul timariot cu antecedente bizantine, cum am spus mai înainte, dar în sinea lui acest sistem a fost aplicat doar în peninsula balcanică și în Asia Mică, acele teritorii care au fost inițial părți ale Imperiului Bizantin. În cuceririle ulterioare, știm că Imperiul Otoman, în perioada lui Selim I, probabil unul din cei mai mari sultani otomani, se extinde în Siria, se extinde în răsăritul Anatoliei, se extinde în Palestina, în Egipt și ulterior și în nordul Africii. Ori în aceste teritorii au fost lăsate vechile sisteme care erau prezente încă înainte de cucerirea otomană. Deci otomanii în sensul ăsta nu ar trebui priviți ca un imperiu centralizat sau un imperiu care vrea să-și impună propriul model în fiecare regiune. De exemplu, în Egipt au lăsat vechile, deci
în Egipt au lăsat vechile obiceiuri ale mamelucilor. Nu s-au atins de conducerea lor internă și-au putut păstra o anumită autonomie internă și în Africa de Nord, de fapt, unde avem cucerit zona aia a Algerului. Bine, era o zonă mai sensibilă, acolo va purta campanie și Carol al V-lea împărat roman-german. Și atunci ce trebuie observat? Avem diferite, față de centru, avem diferite relații de dependență și în acest context, dacă privim în acest context, atunci mi se pare normală și situația țării Românești și a Moldovei. Ele au făcut parte din Imperiul Otoman, că ei n-au fost transformate în pașalăcuri, asta este o altă chestie. De exemplu, avem un caz similar în cazul Hanatului Crimeei, care tot vasală a ajuns ca țara românească și Moldova și a avut cam același statut, în sensul că, bine, nu același statut, pentru că Hanatul Crimeei era un stat un prestigiu mult mai mare. Acele persoane care conduceau Hanatul se considerau urmașii lui Gengis Khan, adică aveau o alură mult mai mare sau un prestigiu mult mai mare. Și din câte am urmărit o emisiune pe YouTube, undeva era o prelegere și parcă s-a spus, nu știu exact acum, așa s-a spus acolo, că Hanul nici nu plătea tribut. Dar asta nu știu, o să trebuiască să cercetez în sensul ăsta să văd dacă e adevărat. Dar avea un prestigiu mai înalt ca domnul Moldovei sau țării românești și prin această ascendență de la Gengis Khan. Acum, da, dacă întrebarea ar suna în felul a făcut parte țările române din Imperiul Otoman, ar fi un răspuns da, în sensul că au făcut parte din sfera dominației otomane, deci au făcut parte din Imperiul Otoman. De facto, cum să spun, nu dacă ne gândim strict la a face parte din acel corpus balcanic, adică să fie transformați în pașalâc, să fie direct administrat de pașe, atunci nu. Dar, încă o dată, și Mesopotamia, și Nordul Africii, și Egiptul, cam aceeași situație aveau. Deci, asta cu pașalâcurile nu era, sau mă rog, cu begatele astea, sau sanjacate, nu era valabilă peste tot modelul ăsta. Și numai în peninsula balcanică și în Anatolia. Otomanii fiind un stat premodern, adică nefiind un stat modern clasic, nu s-au forțat sau nu au forțat modelul lor administrativ decât în zonele în care deja erau antecedente, în sensul Imperiul Bizantin, modelul Pronoia, pe care ei au construit sistemul timariot. Și atunci exista mai multe organizații, mai multe forme de organizare în interiorul sferei de dominație otoman și sultanii au acceptat asta și au guvernat în sensul ăsta. Și acum, dacă ne uităm la țara românească, de exemplu, da, era un domn creștin, asta au respectat-o și otomanii, dar în celelalte sensuri nu prea făceai diferența între un Sanjak Bey de Vidin sau de Silistra și un domn, un bey, cum îi spuneau, de la București sau de la Suceava, ulterior de la Iași. Adică deja în secolul XVI dominația otomană devine atât de puternică că în afară de chestiile astea că domnul era creștin și mă rog pe teritoriul respectiv a țării românești și a Moldovei nu putea lua copii ca tribut de sânge, adică nu puteai să faci defșirme pe teritoriul țărilor române. Deci asta da, și nu puteai să achiziționezi proprietăți. Deci elementele musulmane nu se puteau propaga în Moldova și în țara românească, dar asta nici nu era o amenințare foarte mare, pentru că
în general, otomanii au reprezentat mai mult un stat dinastic, chiar dacă erau musulmani. Au existat unele momente în istoria lor când au forțat trecerea la religia musulmană, mai ales în secolul XVIII în Balcani, dar în general nu aveau o politică foarte, activă în sensul de a converti cu forța populațiile creștine din Balcani, pentru că venitul sau un venit foarte important pentru Imperiu venea din taxele care erau plătite de populațiile non-musulmane, adică de creștini armeni, de evrei. Ei plăteau o capitație și ăsta era unul din cele mai importante venituri ale Imperiului. Și atunci nu avea nici interes economic Imperiul să îi treacă la religia musulmană pe locuitorii creștini. În plus, țara românească și Moldova erau partea Imperiului Otoman, dar aveau o conducere internă proprie și era un modus, sau o cale de colaborare între sultan și domnii țările române. Ei oricum plăteau sume foarte mari și probabil din punctul de vedere al otomanilor, până aceste sume curgeau spre Constantinopol, poate le era mai convenabil din punct de vedere financiar să mențină situația în felul ăsta, adică otomanii primeau foarte multe venituri din țara românească sau Moldova, în sensul că față de posibilitățile țării, aceste venituri erau niște venituri foarte mari care au afectat și populația și în special bine, și în secolele 16-17, dar și în secolul XVIII când începe dominația fanariotă. Și atunci, pentru otomani, probabil scopul lor era să poată extrage cât mai mult din aceste teritorii, venituri, bănești, sau în produse, dar înspre secolul XVII deja începe o perioadă în care vor tot mai mult bani cash, adică fără plata în produse, pentru că există o monetizare și a economiei otomane. Avem o inflație la sfârșitul secolului XVI și acolo. Și, țările române, practic, rămân în dominația sau în cadrul Imperiului Otoman, în sfera de dominație a Imperiului Otoman, în secolele 16, 17, 18, deci sunt puternic ancorate acolo și se schimbă și din punct de vedere cultural, ca modă au loc schimbări, să ne amintim de Mircea cel Bătrân, cum apare el în portret. Deci, sfârșit de secolul XIV, poartă pantaloni, adică e după modă apuseană. Să ne gândim la portretul lui Neagoe Basarab și a soției sale de la 1500 și ceva, început anii 1500, deja îl vedem că poartă un costum oriental. Deci, deja s-a schimbat și mentalitatea și moda cu ea. Bun, acum a făcut parte țările române din Imperiul Otoman, da, dacă luăm în considerare că era un imperiu multinațional, multireligios și care avea diverse, autonomii locale în teritoriile de margine. Asta fie că vorbim de Moldova, fie că vorbim de țara românească sau fie că vorbim de Mesopotamia, Arabia, Egiptul și acolo unde au rămas elitele locale, au rămas la conducere sub oblăduirea sau protecția sultanului otoman. Acum, Imperiul Otoman a fost, practic, din punct de vedere economic, a fost un stat care nu a avut atât de mult a face cu stimularea producției, cu stimularea producției creative și din motivele astea și țările române au cunoscut o rămânere în urmă din punct de vedere economic, care din păcate mai rămâne în vigoare și astăzi, adică poate consecința cea mai îndelungată a dominației otomane a fost schimbarea mentalității și schimbarea, izolarea
spațiului extracarpatic, de Europa și de, mă rog, de Occident, să spunem așa. Dar toate schimbările mari se fac în timp, deci nu ne putem plânge de asta. A fost suntem de doar 150 de ani partea Occidentului și poate mai avem nevoie de câteva generații să-i ajungem din urmă. Bun, cam atât despre Imperiul Otoman și Imperiul Otoman și țările române. Ne întâlnim altă dată la un alt material.